Vă salut, frumoșilor! Am plecat de acasă acum. M-a sunat fie mea că vrea să facă bradul. Să merg să o ajut. Și n-am ce să fac acum. După o zi de curățenie în casă, trebuia să plec, să mai muncesc, că nu era de ajuns. Dar e fie mea, n-am ce să fac. Merg să o ajut pe ea să facă bradul. Haideți că revin de acolo. Da? Am ajuns și la fie mea. Ia uitați bradul. A luat așa un brad ce care are 2 metri. Noi acum o să vedem cât are. Dacă are 2 metri. Să mergem acum să-l instalăm. O să-l punem acolo undeva. Aici undeva, în colț, că nu aveam loc unde. Haideți să vedem cum arată. Ia uitați și bradul. Mie mi se pare frumos. E foarte frumos, că e ales de mine. Da? Că e frumos. E frumos că e ales de tine? Normal. Vai, lasă-mă. Dar e mai mare pe partea aia și mai mic pe partea Păi îl întoarcem. Întoarcem pe partea pe alta. Da, ea este fie mea. Am pus și scara acolo să ne urcăm în pod, să luăm instalația și toate alea. Beculețe, toate ce se pun pe aici în pom. Hai să punem colinde. Și acum să vedem cum arată. Să-i dăm bătaie. Facem pomul. Mamaia mai vine sau nu mai vine? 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 Vine. Să dea drumul la centrală. Să dea drumul la centrală? Să dea drumul la foc? Da. Să aveți căldură? Da. Așa de... Am început și cu împodobitul. Am pus instalația. Așa, instalația asta de săraci. E asta cu 30 de lei. Dar nu contează. Hai, ce frumos vine cu fontițe. Fontițe. Vai. Ai, ce fontițe mișto. Uite este asta sau e albă? Care? Unde? Asta sau? Păi nu știu, care vrei? E frumosă și steaua și asta. Asta e puțin mai lungă. Cred că asta. O punem pe aia. Care vrei o pune? Stai că vine. Avem aici... Vai, ce glubulețe. Vai. Pe ăștia le avem de vreo 10 ani. Hai că exagerezi. Da, cât? De anul trecut. Îmi cer scuze. Ce mai avem aici? Mai avem și aici glubulețe. Ce mai avem? Oh, mai avem și aici. Bă, aici e instalația aia veche. Aia ploicica aia? Cred că asta e. Ia. Ia uite. Uite. Hai că nu e. Asta e, da, asta e. Uite. Hai că o punem. Asta trebuie pusă. Punem acum. Că asta o avem acolo. Adică avem deja alea puse. Dar cred că vine urcul ăla prin spate, da? Care? Alea acolo, pe ghilământ. Alea sunt al lui mamaie. Floricelele lui mamaie, uite. Pe geamuri puse. Am făcut și o foișoră să pună floricele. Chiar să pun pe asta atunci. Dar ne trebuie prelungitorul ăla, că sunt 3 instalații cum ar veni. Mă duc să-i zic, că nu știu unde. Eu fac ca atunci când eram mică, le pun decât prin față, dar prin spate e gol. Da. Pe în față să vadă, știi? Să vadă frumos în față.
Hai că acum sunt destul eu ceci. Da, sunt. Mamă, dar ce frig e. Am înghețat, nu e de frig aici. Hai să bem vin fiert. Da. Mergem la Brad. Ha? Mergem la Brad. La Brad? La ora asta? Da. Du-te mă de aici că nu plec de acasă. Dar De abia aștept să ajung la sobă. Ha? Leșină Bradul. Leșinău, Bradu? Păi, e strâmb. Nu e mă strâncei. Ba da, e strâmb. Hai mă că nu-i strâmb. Vine să vedeți. Hai mă că stă bine pe suport cei. Hai că stă bine. Haideți că revenim când băgăm instalația în priză să vedem cum se prezintă. Aplaudăm. Da, da, da. Gata, frumoșilor, acum dăm drumul la beculețe. 3, 2, 1 și... Ei! Ce frumos! Hai că e drăguț, nu? Hai mă că e fain. Mai pe sărăcie așa de merge. Ce are? Ce e frumos. Stai că încă nu n-am băgat și noi toate globulețele. Să băgăm globulețele toate, să... mai punem și fundițe, mai punem ceva? Mai punem, dar trebuie să mai cumpăr fundițe. Mai cumpărăm fundițe? Da. Mai punem? Mai punem. E din alea argintii? Da, da, da. Frumoasele. Mă, că e și frumos. Hai că măcar ne pricepem și la asta. Ne pricepem la orice. Corect. Așa, vezi? Avem și acolo un vârf. E cam lung. Hai să nu stea ciorile pe el. Mă, că e și frumos. Mai avem de pus, nu? Nu știu. Uite, și ăsta îmi place. Clopoțele. Clopoțele. Dar unde îl mai pun? Nu mai am unde. Uite, pune-l sus acolo. Unde e gol, vârful ăla. Facurăm Sorcov acolo. Că îmi pare rău de vârful ăla că stă așa. Sorcov. Aici? Să nu-l tăiem. Aici? Pe acolo, pe undeva. Păi dar e Sorcov aici sus. Ce făcurăm? Bă, tu ce faci, măi? Picolino. Ți-e frig. Gata, frumoșilor, am încheiat și cu pomul de iarnă. Am înghețat toți pe lângă Brad. Asta e, vă doresc o seară frumoasă, să ne auzim cu bine. Vă pup și nu uitați să vă abonați și o distribuire acolo.